sunt Gabi și astăzi sunt alături de Căcat. Așa și noi ne este foarte frig, murim. Tu fără că ce mâncam. Eu și ăsta cu gluga. Are o glugă. Și astăzi facem un challenge și trebuie, ăștia ce sunt biscuiți? Da. Noi trebuie Ieri am mâncat Eugenii, dar ăsta a sters. pentru că am mâncat în pomă. Și noi trebuie să facem un challenge să... Deci îi împărțim pe Nu știu ăștia. cum o să-i mâncăm noi pe ăștia toți, Și trebuie să îl mâncăm foarte repede. Și cine nu i-a mâncat, o să-i dăm o provocare. Și haide, cam desfășurați. nu o să putem să facem. Și nu cred că o să putem să-i mâncăm pe toți de frig. Aoleu! Faza e cum ține camera acum. Acum o punem. Nu, desfăi pe toți, desfăi pe toți, desfăi pe toți. Și unde? Dă-mi doi, dă-mi doi. Ia tu doi. Și mai luăm, o să-i terminăm pe toți. Haide. 3, 2, 1. Hai, pregătește-te că o să vomi pe tine. Gata? Nu. Mihai, o să-ți dau o provocare. Mersi, mai zi. Varsă-i odată. Bun, provocarea este să zici că sunt un prost. Am